Europa 2020. Într-o lună de zile. O lună de zile și o dungă. Asta am făcut noi în ultima lună de zile. Am plecat din Iași pe 4 iulie. Ne-am dus până la Câmpul Lung moldovenesc, unde a cedat cutia de viteze. A cincea. Da, ne-am tărit până la Cluj, la prietenul Sever, pe care îl pupăm, care ne-a ajutat, cu care am fugit un pic până în Sighetul Marmației, am o cutie de viteze care nu ne-a ajutat la nimic. Dar tot Sever a rezolvat-o cu niște prieteni de-a lui din Cluj, magicieni de fapt, în cutii de viteze, și am reușit să evadăm din România pe 7/7/2020. Yay! La o zi înainte să închidă ăștia granițele cu tot felul de treburi COVID. Am scăpat. În ziua aia eram deja la Viena. Am vizitat Viena. Asta Viena superbă, ca ciocolată. Da. De toate. De toate, da. Apoi am plecat mai departe. Păi, păturești Europa. Da. Da. Am plecat mai departe către Germania. Am stat în campingul ăla din Germania, foarte fain în munți, în sătucul ăla este video. Apoi am plecat mai departe în Franța. După o zi de stat în Germania am plecat în Franța, unde am stat vreo săptămână. La prietenii noștri dungați. Exact. Îi salutăm. Care îi salutăm. Și iubim. Zebrele. Cu ei am fost la Neuchâtel, Enchanté, cum zice Eu, Rudi. Exact. Și la Lausanne. Da. Niște bălți imensi care seamănă cu marea. Exact. Pe care ne-am întors înapoi, am mai stat puțin prin Morteau. Bine, am vizitat și castelul ăla la Besançon superb. Și am tăiat-o, frate, să fugim, Repede. da, la Vale la Mare. La Vale la Mare, pe autostrada asta de aici, care a costat un infern de bani. 100 de euro autostrada, bucățica asta așa. După care, mai departe, am stat la Montpellier, în noaptea cazați în prima noastră campare contra cost. Ați văzut video? După noaptea aia am fugit pe Costa Brava ca să intrăm în Spania. Am intrat în Spania, a fost super. Costa Brava, am stat 4 zile și acolo. Plajă, soare. Plajă, soare, mare și măști. Și după care am tăiat-o în mijlocul Spaniei, în Castilla-La Mancha, aici unde suntem, în Via Robledo, un orășel mic, 25.000 de locuitori, fabulos. Trebuie să vezi neapărat următoarele videouri ale noastre, fiindcă avem niște experiențe absolut fabuloase. Deci absolut fabuloase. Sunt vreo 4 videouri, să vedeți cum poate arăta un orășel cu 25.000 de locuitori, câtă industrie are, ce spital au. Sunt multe povești superbe. Deci sunt cel puțin vreo 4 videouri pe care o să le facem, care au fost demențiale. De aici unde plecăm? Habar n-avem. Mai departe. Habar n-avem. Ne urcăm acum în mașină și am plecat. Exact. Dar până una alta, urmăriți Via Robledo, tată, să vedeți o treabă superbă. Exact. Bun, ia uite toată dunga. Ia. V-am pupat, mersi pe toți. Abonează-te, apasă clopoțelul.